Ești înjurături de la calardeal, mă, no, ține să vezi. Băga mi-aș pula în gura ta, de curvalău și trancalău penal ce ești. Fută-ce Dumnezeu și îngeri de pe cer astăzi și nu mâine. Trancalău de la ficeu, mă. Bage și-ar bunul Dumnezeu pula în gura ta aia scârbosă. Fute-ce artăți dierni să te fută în mormânt când te întorce într-o rână în partea în cealaltă. Mâncau ardierni din tine tătătă să lase copșeu tătătăt așa nică. Băgați-ai râmena și înghițilai cu flegmă cu tăt. Mâncau ai bună dimineața numai ghețe din farfurie nespălată. Fute-ce ar Dumnezeu să te fută în gură, da așa, pe șcarpă. Bași pula în Dumnezeu cu te-o dumnezeit astăzi și nu mâine, că țăcăși! Și una grea de tot. Fută-te Dumnezeu cu Hristosul scos. Fută-te măta în gură să te fută de curvă ce ești. Băga și-ar dracul indicul la tine în chizdă. Fut pe tine și pe măta cu pcizda aia nespălată. Râniu ai la porci până-i crăpa. Băgau ai o tavă la măta în iasle toată noaptea. Mânca chiar câinii de curvă. Futu-ți-o blocul și doșchile din care au făcut măta sicriu pentru ticuto. Îngeau ardierni în inima ta, mă. Îngeau ardierni la tine în gură. Ue, mâncau ai toată gheața ta, numai râme cu muștar. Fută-te artă sfinții și arhanghelii din cerul să te fută. Băgați ar dracu stini în gură și în cur. Și cea mai tare. Fută-te Dumnezeu!